Nu au încredere într-o apache, dar pot munci, domnule. Decizia fermierului i-a schimbat destinul. Praful roșiatic al drumului se ridica în văzduh sub pașii fermi ai femeii apace. Mergea singură, cu spatele drept și ochii privind înainte, ca și cum fiecare pas ar fi fost o promisiune făcută ei înseși. În părul negru, strâns cu grijă în două codițe simple, se strecurau fire de praf și vânt. Soarele după amiezii ardea fără milă, dar ea nu își ridica mâna să se apere, nici nu se plângea. În mâinile sale ținea o traistă mică, din pânză groasă, în care își păstra puținele lucruri, o batistă cusută de mama ei, o bucată de pâine uscată și o pieptene de os, moștenire veche din sângele său. Ajunsese în acel sat de câteva săptămâni. De atunci, fiecare zi era o nouă încercare. Bătea din poartă în poartă oferindu-se să lucreze. Nu cerea milă, nu se tânguia, nu strecura rugăminți în glas. Voia doar o șansă să muncească cinstit. Dar cu fiecare ușă deschisă, primea aceleași priviri reci, aceleași cuvinte încărcate de prejudecată. La prima casă, o femeie în vârstă, cu basma înflorată și mâinile groase de muncă, a deschis ușa cu prudență. Femeia apace a salutat cu un gest politicos și a spus simplu: "Pot ajuta la curățenie sau la gătit. Am experiență și sunt harnică." Bătrâna a strâns buzele, apoi a dat din cap încet, aproape cu teamă. "Nu avem nevoie și, sincer, nu angajăm apacii. N-au ei obiceiul să muncească cum trebuie." Ușa s-a închis lent, dar apăsat. Femeia apace a rămas câteva clipe pe loc, apoi s-a întors și a mers mai departe, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Nu era prima dată. La următoarea gospodărie, un bărbat cu pălărie de paie și o față tăbăcită de soare și ani a ieșit la poartă. A privit-o de parcă ar fi fost o vietate necunoscută. A scuipat într-o parte și a zis: "Nu-i nimic pentru tine aici, fată. Du-te de unde ai venit. Apacii doar necazuri aduc. Asta știm cu toții." Fără un cuvânt, ea s-a întors și a plecat. Nu avea de gând să se certe. Nu căuta ceartă, ci un loc unde să își câștige existența cu demnitate. Nu răspundea cuvintele urâte. Nu le aduna în inimă. Le lăsa să se risipească în vânt, la fel ca praful de pe drum. A treia poartă îi fusese descrisă de cineva din sat ca fiind deschisă la suflet. Acolo locuia o familie tânără. A bătut cu speranță, iar o tânără i-a răspuns cu un copil în brațe. Privirea i s-a luminat când a văzut o femeie calmă și curată în fața sa. Dar când apace și-a spus numele și originea, lumina a dispărut din ochii femeii. "Tatăl meu nu ar fi de acord și nici soțul. N-am nimic cu tine, dar oamenii din sat nu te vor accepta. Îmi pare rău." Era același refuz, doar că mai moale la ton. Aceeași frică de părerea celorlalți, aceeași teamă de a fi asociat cu cineva care purta numele unui neam vechi și disprețuit. Apace nu a cerut explicații. A zâmbit slab, a mulțumit și a pornit mai departe. Seara se întorcea mereu în colțul ei de drum, acolo unde își improvizase un adăpost din pânze vechi și lemne uscate. Era o zonă unde nimeni nu mergea, un loc uitat de toți. Acolo își spăla rufele într-un pârâu mic, gătea o fiertură simplă și adormea sub cerul liber, ascultând sunetul vântului printre crengile copacilor. Era un trai auster, dar era al ei, câștigat prin efort, fără să ceară nimănui nimic. În fiecare dimineață, la prima oră, își împletea din nou părul, își curăța hainele, își spăla chipul și pornea din nou spre sat. Fiecare zi era o nouă încercare. Nu renunța, nu se umilea, nu cerea milă, doar dorea să muncească. Când trecea prin piața satului, vânzătorii o ignorau sau o urmăreau cu privirea. Copiii aruncau uneori cu pietricele sau râdeau de ea, dar ea nu răspundea, nu ridica niciodată tonul. Un bătrân care o observa des i-a spus într-o zi: "Tu nu te saturi de atâta respingere? Ce tot cauți aici? N-ai văzut că nimeni nu te vrea?" Ea a răspuns, calm, dar ferm: "Nu caut mila nimănui, caut muncă și cineva cândva o să vadă că pot." Acea propoziție a rămas în mintea bătrânului, deși nu a spus nimic. O astfel de tărie nu era comună, mai ales venind de la cineva pe care toți îl tratau ca pe un străin fără valoare. Într-o dimineață, la piață, a încercat să ajute un băcan care scăpase niște saci. A ridicat câțiva, dar el a strigat: "Nu atinge nimic, nu vreau probleme."
N-am nevoie de ajutorul tău. Oamenii au râs. Ea s-a retras, dar nu cu rușine. S-a aplecat și-a strâns traista și a plecat fără grabă. În tăcerea ei era o demnitate care tăia mai adânc decât orice țipăt. Într-o seară, stând lângă focul mic din colțul ei de pădure, a auzit vorbindu-se de o fermă mare, la marginea satului. Se spunea că aparține unui bărbat singur, de 30 de ani, bogat, dar retras. Nu vorbea mult cu vecinii, nu participa la adunările comunității, dar era respectat. Unii spuneau că era just, dar tăcut, că nu asculta bârfele satului și lua decizii după propria conștiință. Nu era mult, dar era destul ca speranța să se strecoare în sufletul femeii Apache. A doua zi, cu pași egali și inima liniștită, a pornit spre acea fermă, pe un drum lung, printre câmpuri galbene și garduri vechi. Mergea fără să-și facă iluzii, dar nici nu se temea de un nou refuz. Purta în ea curajul celor care nu se lasă zdrobiți de dispreț, ci îl transformă în tărie. Și în acea seară, în lumina caldă a apusului, silueta ei se proiecta lungă pe drum, ca o promisiune a unei povești care abia începea. În zorii unei zile care semăna cu toate celelalte, femeia Apache își strângea cu grijă traista de pânză, aceeași pe care o purta în fiecare zi, ca un simbol al consecvenței ei. Părul lung, strâns în două codițe, fusese pieptănat cu migală, iar hainele, deși vechi, erau curate. Nu avea bijuterii, nici parfumuri. Avea însă o prezență care impunea respect, chiar și acolo unde era întâmpinată cu dispreț. Era liniștită, dar nu înfrântă. Era tăcută, dar nu invizibilă. Avea o demnitate care răsărea din fiecare gest, din fiecare mișcare calmă a trupului său. Singurătatea o învăluia ca o haină groasă. Nu o căuta, dar o accepta. Nu o alunga, ci o purta cu mândrie. Era obișnuită cu privirile care evitau contactul cu ochii ei, obișnuită cu pașii grăbiți ale celor care o vedeau venind pe alee și alegeau să treacă pe partea cealaltă. Copiii care râdeau, bătrânii care murmurau din colțul buzelor, femeile care își țineau mai strâns poșetele sau bărbații care o priveau cu suspiciune, toți deveniseră parte din rutina ei. Locuia încă în colțul pustiu al drumului, acolo unde iarba creștea înaltă și nimeni nu se oprea. Își construise un adăpost simplu, dar rezistent, din crengi, pânze groase și pământ bătut. Focul îl aprindea cu piatră și cremene, așa cum o învățase bunicul ei când era copilă. Mâncarea o împărțea cu natura, rădăcini, ciuperci, pește din pârâu, câteodată un rest primit de la o femeie bătrână care, deși nu spunea nimic, lăsa o bucată de pâine aproape de marginea drumului. Niciodată nu ceruse. Niciodată nu întinsese mâna. Nu cerea mâncare, nu cerea bani, nu cerea un acoperiș. Cerea doar o șansă să muncească. Și până când acea șansă avea să apară, ea își trăia zilele în tăcere, ca o prezență discretă, dar neclintită. Într-o zi, pe când își spăla hainele în pârâul limpede, două femei din sat treceau pe potecă, discutând între ele. Nu o vedeau, dar ea le auzea. Vorbeau despre ea fără să-i rostească numele. Încă mai stă acolo, în marginea drumului. Ca o umbră, zi de zi vine și se oferă să muncească, ca și cum cineva o va lua în serios. E încăpățânată. Nu înțelege că nu e loc pentru ea printre noi. Ar trebui să plece. Femeia Apache nu a reacționat, nu a tresărit. A continuat să spele, stoarcând bluza cu mișcări ferme. Își cunoștea valoarea. Nu avea nevoie de aprobarea nimănui ca să știe cine este. În alte dimineți cobora la piață și se oferea să ajute la descărcarea mărfurilor sau la curățenie. Refuzurile erau aceleași, reci și automate. Dar într-o zi o fetiță de vreo 7 ani, cu părul prins în două codițe blonde, s-a apropiat de ea cu curiozitate. A întrebat simplu, "Tu chiar ești Apache?" Femeia a încuviințat, zâmbind slab. Fetița s-a uitat lung la ea, apoi a spus, "Mama zice că oamenii Apache sunt răi, dar tu nu pari rea. Nici mama ta nu pare rea. Și totuși nu mă cunoaște," a răspuns femeia Apache, calm, cu o voce moale ca o adiere. Fetița a clipit, apoi a fugit. N-a mai apărut, dar momentul a rămas în inima femeii. Într-un sat în care nimeni nu-i adresa cuvinte, acea copilă rostise o întrebare sinceră. Poate că semințele înțelegerii se plantau așa, în tăcere, în priviri, în mici gesturi care nu păreau importante. Seara, în liniștea adăpostului ei, ofta adânc, nu de tristețe, ci de greutate,
Purta cu ea povestea unui neam care fusese împins la margine, uitat, umilit, dar în sângele ei era încă vie rădăcina tăriei. De la femeile din trib învățase că durerea nu se plânge, ci se trăiește, că rușinea nu e în sărăcie, ci în trădarea propriului caracter. Refuza să se schimbe pentru a fi acceptată. Nu-și ascundea trăsăturile, nu-și modifica vorba, nu încerca să pară altceva decât era. Era apace. Și nu doar după sânge, ci după spirit. Avea în ea tăcerea deșertului și curajul munților. Nu se clătina ușor. Într-o noapte ploioasă, vântul a rupt o parte din adăpostul ei. S-a trezit udă până la piele, cu pământul înmuiat sub trup și frigul mușcându-i oasele. Ar fi fost ușor să meargă în sat, să ceară adăpost măcar pentru o noapte, dar n-a făcut-o. A refăcut cortul cu mâinile tremurânde, a reaprins focul cu lemne umede și a așteptat răsăritul. Nu pentru că era mândră în sensul vanitos, ci pentru că își proteja demnitatea ca pe o comoară care nu se negociază. Când dimineața a venit, cu cerul încă plumburiu, și-a spălat din nou hainele, și-a împletit părul și a pornit spre fermă. În ziua anterioară, un băiat îi spusese din întâmplare că acolo lucrează 10 de oameni, că este o proprietate mare, bine administrată și că patronul nu e ca ceilalți. Nu prietenos, dar nici părtinitor. Poate, doar poate, acolo va găsi în sfârșit ceva ce căuta de atât de mult timp. Un loc unde să fie văzută ca om. Mergea cu pași egali, nici prea repezi, nici prea lenți. Își adunase din nou toată răbdarea, toată speranța, fără să se lase copleșită de frică. Dacă va fi respinsă din nou, o va accepta, dar nu va renunța. Pentru că, într-o lume în care totul îi era refuzat, singurul lucru pe care îl avea era perseverența. Și aceasta era de neclintit. Într-un colț retras al regiunii, la capătul unei văi largi și fertile, se întindea una dintre cele mai mari și bine întreținute ferme din zonă. Pământurile se întindeau până dincolo de linia orizontului, iar hambarele, silozurile și grajdurile erau construite cu rigoare și ordine. Totul avea un aer de disciplină, dar și de echilibru, ca și cum fiecare piatră, fiecare scândură, fiecare fir de iarbă ar fi știut exact unde îi este locul. În centrul acestui univers rural trăia un bărbat pe care toți îl cunoșteau după nume, dar puțini îl înțelegeau cu adevărat. Se numea Emil Stan. Avea 30 de ani și era singur. Își pierduse părinții în adolescență, în urma unui accident de mașină, și de atunci fusese nevoit să preia întreaga moștenire a familiei. Deși la vremea respectivă fusese doar un băiat tăcut, crescut mai mult printre animale decât printre oameni, Emil demonstrase o maturitate neașteptată. În loc să vândă ferma sau să o lase în paragină, și-a suflecat mânecile și a muncit cot la cot cu lucrătorii. Anii au trecut și cu fiecare sezon Emil și-a consolidat poziția. Investise în echipamente moderne, diversificase culturile, refăcuse solul, organizase rotații eficiente și oferise salarii corecte angajaților. Fără a fi niciodată prea apropiat de vreunul, reușise totuși să inspire respect și loialitate. Nu era iubit, dar era respectat. Nu era sociabil, dar era ascultat. Se purta mereu cu sobrietate, îmbrăcat simplu, dar îngrijit, vorbind rar, dar cu greutate în cuvinte. Oamenii din sat îl priveau cu o curiozitate reținută. Unii îl considerau arogant, pentru că nu participa la adunările comunității sau la sărbătorile locale. Alții îl admirau în tăcere pentru modul în care reușise să ridice o afacere fără ajutorul nimănui. Femeile îl priveau cu o curioasă combinație de atracție și reținere. Era chipeș în felul său sobru, cu trăsături ferme și o privire care părea mereu să analizeze, să măsoare, să cântărească. Dar Emil nu părea interesat de căsătorie, nici de flirturi ocazionale. Își petrecea majoritatea timpului în mijlocul pământurilor sale, inspectând culturile, discutând cu angajații despre sarcinile zilei, reparând câte un utilaj sau revizuind registrele de contabilitate. Seara, când ferma se liniștea, mergea în casa principală. O construcție veche, dar solidă, cu ferestre mari și podele de lemn masiv. Și rămânea acolo, citind sau scriind în tăcere. Nu fuma, nu bea, nu juca jocuri de noroc. Trăia cu o simplitate riguroasă, aproape călugărească.
Puțini știau cu adevărat ce gândește Emil. Nu avea prieteni apropiați. Nu era genul care să povestească sau să caute compania altora. Dar, în ciuda acestui aspect rezervat, nu era insensibil. Dimpotrivă, cine îl observa cu atenție putea vedea că era atent la detalii, că își trata animalele cu blândețe și că nu răbda nedreptatea. Odată, un angajat fusese prins furând provizii. În loc să-l umilească public sau să-l denunțe la autorități, Emil îl chemase la el, îi vorbise calm, apoi îi dăduse drumul cu plata la zi, cerându-i doar să nu mai calce vreodată pe proprietatea lui. Nu fusese nevoie de scandal. Era genul de om care își apăra limitele fără să țipe, care cerea respect fără să-l pretindă. Pe lângă fermă, Emil mai administra și câteva terenuri luate în arendă, ceea ce însemna că avea o echipă relativ mare de muncitori, majoritatea angajați pe termen lung. Aceștia îi cunoșteau regulile stricte, dar și corectitudinea. Salariile veneau la timp, orele suplimentare erau plătite. Cine muncea cu seriozitate avea parte de stabilitate. Cine trișa, pleca. În comunitate, numele lui Emil era rostit cu o combinație de respect și frică. Unii îl considerau un exemplu, alții îl acuzau de mândrie, dar nimeni nu putea nega că în tăcerea sa clădise ceva solid, ceva care dura. Iar această durabilitate era cel mai mare simbol al valorii sale. În ciuda stabilității pe care o construise, ceva părea totuși să-i lipsească. Casa lui, deși frumoasă, părea pustie. Nu avea rude apropiate. Nu aducea pe nimeni în vizită. Nu se auzeau râsete, nici muzică, nici vocile unor copii. Doar el, în fiecare seară, stingând lampa după ce termina de citit o carte sau de notat câteva rânduri într-un caiet gros legat în piele. Emil avea o bibliotecă impresionantă pentru cineva care trăia izolat. Citise despre istorie, agricultură, filosofie, chiar și literatură. Îi plăceau cărțile vechi, cu miros de pagini îngălbenite. Le deschidea cu grijă, le parcurgea cu răbdare, ca și cum fiecare carte i-ar fi oferit o altă formă de companie, una care nu judeca și nu cerea nimic în schimb. Într-o zi, pe când inspecta perimetrul din nord al fermei, l-a surprins o conversație între doi muncitori. Vorbeau despre o femeie ciudată care tot apărea prin sat, oferindu-se să muncească, dar care era respinsă mereu. Una care nu cerea de pomană, dar nici nu renunța. Una care, în ciuda tuturor insultelor, își păstra demnitatea. "E o apace, domnule." "Dar nu ca ceilalți," spuse unul dintre ei când văzu că Emil se apropie. "Tace, muncește, nu cere nimic. Am auzit că vrea să vină și aici, să-și încerce norocul." Emil nu răspunse imediat, doar a privit în zare, spre linia drumului care ducea spre sat. Vântul aducea miros de pământ arat și iarbă proaspăt cosită. Poate că în acea clipă ceva s-a schimbat în el. Sau poate că decizia fusese luată deja, cu mult timp înainte, fără ca el să știe. Poate că, printre cărțile vechi și seriile tăcute, Emil aștepta de fapt ceva sau pe cineva care să-i aducă un sens nou în viață. Drumul spre fermă era lung și pietros, străjuit de garduri de lemn înnegrite de vreme și tufărișuri care se legănau în bătaia vântului. Femeia apace mergea cu pas hotărât, ținându-și traista aproape de trup, ca un scut tăcut. Soarele abia răsărise, dar razele sale deja încălzeau ușor pământul uscat. Pe umeri îi atârna aceeași bluză simplă, spălată și uscată cu grijă în ajun, iar privirea îi era liniștită, deși fiecare pas pe acel drum necunoscut îi cerea un efort al voinței. Ajunsese la marginea fermei, în fața unei porți mari din lemn gros, unde doi bărbați stăteau de vorbă, sprijiniți de un stâlp. Amândoi purtau pălării, iar chipurile le erau întunecate de neîncredere imediată. Când au zărit-o apropiindu-se, conversația s-a oprit brusc. Unul dintre ei și-a îndreptat spatele și a pășit în față ca un paznic care își face datoria, deși nu fusese niciodată pus oficial în acea poziție. Privirea lui a coborât încet de la chipul femeii până la tălpile ei, apoi înapoi, cu o insistență lipsită de politețe. "Ce cauți aici?" a întrebat el fără vreun salut. "Caut de lucru. Am auzit că aveți nevoie de oameni," a spus ea fără să ezite. Al doilea bărbat a râs scurt, aproape disprețuitor. "O apace aici? Nici vorbă. Domnul Emil nu angajează oricine și, sincer, nu ne trebuie probleme." "Nu sunt o problemă, pot munci. Vreau doar o șansă." "Ai ascultat?"
a spus primul ridicând tonul. N-avem nevoie de tine. Întoarce-te pe unde ai venit. Femeia apace nu s-a clintit, nu a ridicat glasul, nu a făcut niciun pas înapoi. Privirea ei a rămas fixată pe cel care îi interzicea accesul, dar nu cu agresivitate, ci cu o tărie calmă, ca și cum fiecare respingere nu făcea decât să îi întărească răbdarea. Dacă domnul Emil e cel care hotărăște, atunci vreau să vorbesc cu el. Această propoziție a făcut ca tăcerea să cadă grea între cei doi bărbați. Era clar că nu se așteptaseră ca ea să insiste. De obicei, oricine era respins la poartă, pleca imediat. Nimeni nu mai cerea să vorbească direct cu Emil Stan. Nu era genul de om ușor de abordat, iar fermierii preferau să-i menajeze timpul. Dar femeia apace nu părea intimidată. Nu merge așa, a rostit primul cu o notă de avertisment. Nimeni nu merge direct la domnul Emil fără o chemare. E ocupat. Ea nu a spus nimic. A rămas acolo, dreaptă, tăcută, ca o statuie vie. Tăcerea ei era o formă de rezistență care în mod curios părea să-i destabilizeze pe cei doi. Al doilea bărbat a oftat, s-a uitat spre colega lui, apoi a spus cu un aer iritat: "Rămâi aici, dar dacă nu-i place că l-am deranjat, nu ne pune vina nouă în cârcă." Apoi a pornit spre clădirea principală, lăsând în urmă un ecou de pași grei pe pietriș. Femeia apace a rămas nemișcată, simțind privirea celuilalt bărbat lipită de ea ca o judecată nerostită. Nu i-a spus nimic. Nu a privit înapoi. Știa că în ochii acelora era deja condamnată, dar pentru ea nu conta ce gândeau. Era acolo pentru un singur lucru: să dovedească ce poate. După câteva minute, bărbatul s-a întors. Nu părea mulțumit, dar nici nu părea complet împotrivă. Domnul Emil a spus că te poate primi, dar scurt, dacă vrea să te trimită înapoi, să nu te plângi. Femeia a încuvințat din cap și l-a urmat în tăcere. Au traversat o alee mărginită de pomi, trecând pe lângă câmpuri cultivate cu ordine impecabilă și grajduri curate. În fiecare colț al fermei domnea o atmosferă de rigoare. Nimic nu era la întâmplare. Oamenii munceau în tăcere, iar când o vedeau trecând, își întrerupeau pentru o clipă mișcările, scrutând-o cu neîncredere, ca și cum prezența ei era o greșeală care trebuia corectată. Ajunși în fața casei principale, bărbatul a deschis ușa și a făcut un semn din cap. Ea a intrat, cu pași egali. Înăuntru aerul era răcoros, mirosind a lemn vechi și a hârtie. Pe peretele din spate se aflau rafturi pline cu cărți, iar în spatele unui birou simplu, dar masiv, stătea un bărbat care părea întruchiparea ordinii și a tăcerii. Emil Stan s-a ridicat din scaun. Nu era un om impunător ca statură, dar avea o prezență care nu putea fi ignorată. O privi o clipă lungă, fără să-și schimbe expresia. Apoi, cu o voce joasă, dar clară, spuse: "Mi s-a spus că vrei să lucrezi aici." "Da, pot munci. Orice muncă cinstită. Nu cer favoruri, nici milă, doar o șansă." Emil tăcu o clipă. Se uita la ea nu ca ceilalți, ci ca și cum încerca să pătrundă dincolo de aparență. A văzut hainele simple, traista cusută de mână, postura dreaptă. Ochii ei nu tremurau, nu cerșeau, nu mințeau. "Știi că nu toți sunt de acord cu prezența ta aici," spuse el. "Știu, dar nu vin pentru ei. Vin pentru muncă. Și pentru că nu am renunțat încă să cred că munca cinstită încă valorează ceva." Vorbele ei nu au fost însoțite de dramatism, nici de vreun ton revendicativ. Au fost rostite simplu, ca un adevăr de netăgăduit. Emil și-a sprijinit mâinile pe marginea biroului, apoi s-a așezat la loc. Nu a zâmbit, dar în privirea lui apăru o umbră de interes. "Nu e ușor aici. Se cere disciplină, rigoare. Avem un program strict. Nu accept dezordinea, nici scuzele." "Nu voi avea nevoie de scuze," a spus ea. Tăcerea s-a lăsat din nou. O tăcere densă, plină de o decizie care plutea în aer, gata să se întrupeze. Femeia apace nu se clătina, nu făcea un pas înapoi. Aștepta. Nu era prima oară când speranța ei era pusă la încercare, dar niciodată nu o lăsase să piară. Asta o ținea în picioare. Emil a privit-o încă o dată, apoi a spus: "Bine, rămâi. Începând de mâine, vei lucra la treburile din casă. Muncă de întreținere, ordine, curățenie. Vom vedea cum te descurci." Ea a încuviințat din cap. "Mulțumesc." Nu a fost un mulțumesc spus în grabă sau cu supunere. A fost un cuvânt rostit cu greutate,
ca o promisiune nerostită că nu va irosi șansa oferită. Emil a notat ceva într-un caiet, apoi i-a făcut semn spre ușă. Mâine, la răsărit. Ea a ieșit în liniște, cu pași egali, fără să se uite înapoi. La ieșire, bărbații de la poartă o priveau uimiți. Nu știau ce spusese sau ce făcuse, dar era clar că ceva se schimbase. Pentru prima dată de când ajunsese în acea regiune, femeia apace avea o șansă reală și nu avea de gând să o irosească. Soarele abia se ridicase deasupra câmpurilor vaste când femeia apace s-a prezentat din nou la poarta fermei, exact la ora stabilită. Aerul era încă rece, iar roa strălucea pe firele de iarbă ca o mantie de sticlă. Purta aceleași haine modeste, spălate cu grijă, și același mers hotărât, fără ezitări. Nimeni nu o aștepta, dar nici nu mai încercau să o alunge. Bărbații care o opriseră în ziua precedentă priveau acum în tăcere, cu reținere, dar fără ostilitatea de altădată. A fost lăsată să intre, de data aceasta fără replici, de parcă însăși aprobarea lui Emil fusese o poruncă ce nu trebuia pusă la îndoială. A fost condusă spre aripa din spate a casei mari, unde o femeie bătrână, vădit trecută de prima tinerețe, o aștepta. Aceasta era supraveghetoarea personalului domestic, o femeie rigidă, cu mâini bătătorite și voce aspră. O privi scurt, cu o sprânceană ridicată, apoi îi întinse o mătură și un lighean. Începi cu curățenia din bucătărie și din sala de mese. Totul trebuie să lucească până la amiază. Aici nu ne mișcăm încet. Femeia apace a luat ustensilele fără un cuvânt și a început să lucreze imediat. Mișcările ei erau precise, tăcute, dar ferme. Nu părea să observe murmurul lucrătoarelor care o priveau pieziși, nici comentariile spuse cu voce joasă de cei care treceau prin apropiere. Fiecare colț al bucătăriei era frecat cu grijă, fiecare podea era spălată în profunzime. Nu era doar muncă, era o declarație, nu cu cuvinte, ci cu fapte, o declarație de demnitate. În timpul prânzului, Emil Stan obișnuia să ia masa singur, într-un salon luminat de ferestre mari, de unde putea vedea întregul domeniu. În acea zi, când intrase în încăpere, a observat imediat schimbarea. Mesele erau impecabile, podelele reflectau lumina ca suprafața unui lac liniștit, iar aerul mirosea curat, a proaspăt. Nu a întrebat cine se ocupase, dar a înțeles. Când a terminat masa, s-a ridicat și a mers către bucătărie. Nu era un gest obișnuit. În general dădea ordine prin intermediari. Dar ceva îl îndemnase să vadă mai mult. A găsit-o acolo, cu mânecile suflecate, spălând oale mari de aramă. Femeia apace s-a întors spre el doar când i-a simțit prezența. Nu a părut surprinsă, nici încordată, doar și-a ridicat privirea și a așteptat. "Lucrezi bine," a spus Emil, simplu. "E muncă cinstită," a răspuns ea, fără să lase buretele din mână. Apoi, după o clipă de tăcere, cu vocea puțin mai joasă, a rostit acea frază care avea să schimbe totul. "Ei nu au încredere într-o apace, dar eu pot munci, domnule." În acele câteva cuvinte stătea concentrată întreaga poveste a respingerii ei. Nu se plângea, nu acuza. Spunea un adevăr cunoscut de toți, dar rostit rar cu atâta claritate și curaj. Emil a rămas în pragul bucătăriei, uitându-se la ea ca și cum o vedea pentru prima dată cu adevărat. Nu era o femeie obișnuită. Nu avea viclenie în privire, nici umilință în atitudine. Avea o forță tăcută, una care nu cerea atenție, dar nu putea fi ignorată. Cuvintele ei nu căutau milă, erau o invitație la adevăr. "Ei nu au încredere într-o apace," repetase în minte Emil. Nu fusese un reproș. Fusese constatarea unei realități dureroase, acceptate și trăite fără încrâncenare. "Și eu pot munci, domnule," continuase ea. Cuvântul "domnule" fusese rostit cu respect, dar și cu demnitate. Nu era o înclinare de cap slugarnică, era recunoașterea unei autorități, dar fără a-și trăda propria verticalitate. Emil nu a răspuns imediat, a încuvințat ușor, apoi s-a întors și a ieșit, cu pași rari, în gânduri. Acel moment, acea propoziție, avea să-i se întipărească în memorie. Pentru prima dată în mult timp, simțise în prezența altcuiva o tărie care nu provenea din forță fizică sau poziție socială, ci din caracter. Restul zilei a trecut fără incidente. Femeia apace și-a continuat munca în tăcere, curățând, organizând, punând ordine în colțuri uitate ale casei.
A fost trimisă apoi la magazia de provizii, unde totul era amestecat. În câteva ore rafturile erau aranjate, borcanele etichetate, sacii puși în ordine descrescătoare, totul așezat după logică și bun simț. Supraveghetoarea a rămas fără replică. Nu se obișnuise cu asemenea eficiență, cu un ritm atât de disciplinat și o lipsă totală de comentarii. Pe înserat, când soarele apunea în spatele dealurilor, Emil se afla în biroul său, cu o carte deschisă, dar cu mintea departe. Se gândea la acea femeie necunoscută, care nu ceruse altceva decât o șansă și care, în loc să ceară, demonstrase. Cuvintele ei îi reveneau iar și iar, nu pentru că ar fi fost dramatice, ci pentru că erau sincere, clare, imposibil de contrazis. Între timp, în mica ei colibă din marginea drumului, femeia Apache își spăla hainele din nou în pârâul limpede, pregătindu-se pentru o altă zi. Își întinsese o pătură sub cerul înstelat, cu focul aproape stins și o liniște profundă în suflet. Nu știa ce avea să urmeze, nu își făcea iluzii, dar ceva se schimbase, nu doar pentru că primise o sarcină, ci pentru că spusese cu voce tare adevărul pe care îl purtase atâta timp în tăcere. Fraza aceea fusese un punct de cotitură, nu pentru ceilalți, pentru ea. Rostind-o își revendicase locul în lume și, din acel moment, indiferent cât de grea urma să fie drumul, știa că va merge mai departe, fără să se abată. Fusese auzită, nu de mulțime, de un singur om. Dar uneori un singur om e tot ce trebuie. În dimineața următoare, ferma se trezi la viață ca de obicei, cu sunetul uneltelor, pașii grăbiți ai muncitorilor și zgomotul animalelor din grajduri. Dar undeva, în fundalul acelei rutine bine stabilite, plutea o curiozitate nerostită. Era prima zi întreagă a femeii Apache ca parte a personalului. Prezența ei, deși discretă, nu trecuse neobservată. În colțurile curților, în spatele hambarelor, la bucătărie sau la poarta grajdului, se auzeau șoapte. Oamenii își dădeau coate și aruncau priviri pe furiș. Cei care aveau curajul să rostească ceva o făceau în șoaptă, dar cu o siguranță ascuțită. Domnul Emil s-a schimbat. Să angajeze o Apache? Ce-o fi fost în mintea lui? Nici măcar nu s-a consultat cu noi. A decis pe loc. Asta n-a mai făcut niciodată. Ce dacă muncește bine? Tot una de-a lor rămâne. Cine știe ce probleme va aduce? În ciuda acestor murmurări, femeia Apache își făcea treaba cu aceeași concentrare tăcută care o caracteriza. Nu răspundea privirilor, nu se lăsa afectată de comentarii. Fusese repartizată în acea zi să ajute la curățarea beciurilor unde se păstrau conservele de iarnă și sacii cu făină. Locul era umed, întunecat și greu de aerisit. Mulți dintre angajați refuzau să lucreze acolo, motivând că este o muncă prea grea și inconfortabilă, dar ea nu obiectase. Se apucase imediat de treabă, cu mișcări sigure, organizând sacii, curățând podelele, aerisind spațiul și scoțând la lumină borcanele vechi pentru a fi inspectate. Când Emil Stan coborâ să verifice personal starea depozitului, un lucru pe care îl făcea o dată pe săptămână, găsi spațiul într-o ordine impecabilă. Nu doar curat, dar și aranjat cu logică. Totul fusese etichetat, clasificat și pus pe rafturi solide. A recunoscut imediat stilul de lucru al femeii, care cu o zi înainte rostise fraza aceea simplă și răsunătoare. Își aminti cuvintele ei în timp ce privea beciul transformat într-un model de eficiență. Ei nu au încredere într-o Apache, dar eu pot munci, domnule. Și iată dovada, chiar în fața ochilor săi. Pe moment nu spuse nimic. Se întoarse la biroul său și își continuă treburile, dar gândul nu îi mai dădea pace. Era un bărbat care analiza totul cu răbdare, care nu se lăsa influențat de impuls. Dar în adâncul său simțea că ceea ce începuse cu acea femeie nu era doar un gest de bunătate, ci o alegere care îl punea într-o poziție ciudat de expusă. În sat, deja începuseră să apară întrebări. Unii îl evitau, alții îi aruncau priviri acuzatoare. După amiaza, la finalul unei inspecții de rutină în câmp, a fost abordat de unul dintre vechii săi angajați, un bărbat robust cu mâinile bătătorite de ani de muncă. "Domnule Emil," spuse acesta cu o oarecare reținere, "e treaba dumneavoastră pe cine angajați, dar oamenii vorbesc. Spun că nu e bine ce ați făcut, că ne va aduce ghinion. Unii se gândesc chiar să plece dacă lucrurile continuă așa." Emil îl privi lung, în tăcere.
Apoi spuse calm, dar cu o claritate care nu lăsa loc de replici: dacă pleacă pentru că am angajat o femeie care muncește cinstit și corect, atunci nu pierdem nimic. Munca aici nu se judecă după sânge, ci după rezultate. Bărbatul păli puțin, dar nu îndrăzni să răspundă. Se înclină ușor și se retrase. Emil rămase câteva clipe în mijlocul câmpului, privind în depărtare. Nu era un impulsiv, dar decizia lui fusese luată. Nu o angajase din milă și cu atât mai puțin din provocare. O angajase pentru că văzuse în ea o disciplină și o demnitate rar întâlnite. Și dacă avea să piardă oameni pentru asta, atunci așa să fie. În seara acelei zile adună tot personalul de la casă și grajduri. Nu făcea astfel de adunări decât în cazuri rare. Oamenii se adunară în liniște în curtea din fața hambarului, curioși și neliniștiți. Femeia Apache stătea la margine, dreaptă, fără să încerce să se ascundă sau să se justifice. Emil păși în mijloc, cu palmele unite la spate. În ferma mea muncește cine își face treaba bine. Nu mă interesează culoarea pielii, neamul sau părerile voastre personale. Dacă cineva are o problemă cu asta, e liber să plece. Dar cât timp suntem aici, muncim împreună și cu respect. Atât am avut de spus. Și se întoarse, lăsând în urmă o tăcere grea. Nimeni nu îndrăzni să spună ceva. Erau obișnuiți cu hotărârile lui Emil, dar nu cu asemenea fermitate exprimată în public. Pentru mulți, asta fusese o lecție. Pentru femeia Apache, fusese o validare. Acea seară o petrecu în tăcere la adăpostul ei improvizat, privind focul slab care pâlpâia în noapte. Nu zâmbea, dar ochii îi aveau o liniște nouă. Fusese acceptată nu doar printr-o slujbă, ci printr-o decizie care o proteja. Emil făcuse ceea ce nimeni altcineva nu făcuse până atunci. O alesese nu din milă, ci din respect pentru munca ei. Acea decizie avea să schimbe lucrurile, nu doar în fermă, ci în întregul sat. Era începutul unei noi ordini, tăcute, dar puternice. Pentru prima dată, femeia Apache nu mai lupta singură. Avea de partea ei pe cineva care, fără să spună multe, spusese tot ce conta. În zilele care au urmat, liniștea aparentă a fermei ascundea o fierbere mocnită. Decizia fermierului de a o angaja pe femeia Apache nu fusese uitată, ci doar mutată în umbra cuvintelor nerostite și a privirilor întunecate. Deși niciunul dintre angajați nu plecase, iar activitatea continua într-un ritm obișnuit, tensiunea era vizibilă în modul în care oamenii se comportau între ei. Se vorbea în șoaptă, se evitau întâlniri directe, iar în prezența femeii se tăcea brusc, ca și cum fiecare cuvânt ar fi putut fi interpretat greșit. Femeia Apache simțea toate aceste lucruri, dar nu le lăsa să o oprească. În fiecare dimineață era prima care ajungea la treabă și ultima care se retrăgea. Se ocupa cu același devotament de curățenie, de organizarea proviziilor, de întreținerea bucătăriei și a încăperilor. Nu cerea nimic, nu întreba nimic, muncea cu capul plecat, dar nu în semn de supunere, ci din concentrarea unei persoane care știa că orice greșeală, oricât de mică, ar fi fost amplificată de cei care abia așteptau un motiv să o acuze. Într-una din zile, pe când aranja borcanele de compot în rafturile reci ale pivniței, două femei din personalul casei au intrat fără să știe că ea se află acolo. Discutau în grabă, cu glasurile coborâte, dar fiecare cuvânt ajungea clar la urechile celei care, din spatele unui raft, nu scotea niciun sunet. Ai auzit ce a spus Marcu? Că s-ar putea ca domnul Emil să o țină mai mult pe aici. Ci că îi place cum muncește. Ce dacă muncește? Tot una dintre ei e. De parcă nu știm că ăștia tac mult și ascund ce gândesc. Nu poți avea încredere în cineva care nu spune nimic. Și cu ce drept stă ea în bucătăria noastră? Până mai ieri, nici nu ne era îngăduit să aducem oameni din afara satului. Acum o străină și Apache pe deasupra. Și cine știe, poate domnul are alte motive să o țină aproape. Femeile au râs scurt, ironic, apoi au ieșit din încăpere, fără să știe că au fost auzite. Femeia Apache a rămas nemișcată câteva clipe cu un borcan în mână. Respira calm, dar în sufletul ei se adunau aceleași greutăți vechi pe care le cunoștea prea bine. Nu era prima oară când era vorbită pe la spate, nici când îi se punea la îndoială caracterul, dar de fiecare dată a ales să răspundă prin fapte, nu prin cuvinte. Și o va face din nou. În zilele următoare,
Aceste comentarii au devenit din ce în ce mai subtile, dar mai răspândite. Unii muncitori își exprimau nemulțumirea în prezența altora sub formă de glume sau insinuări. Când trecea pe lângă grupuri de angajați, vocile scădeau sau râsetele se opriseră brusc. Când intra în bucătărie, uneori găsea obiectele mutate, treburile începute, dar abandonate în mod intenționat, ca și cum ceilalți ar fi vrut să o lase pe ea să se descurce cu totul. Iar când făcea munca cu aceeași seriozitate, reacțiile deveneau și mai răutăcioase. Într-o seară, după o zi lungă în care curățase întregul salon de primire, inclusiv covoarele groase și perdelele prăfuite, a găsit pe masa din bucătărie o farfurie cu mâncare arsă și o lingură murdară. În mod normal, personalul avea grijă să lase mâncarea la dispoziția tuturor angajaților, dar în acea zi, cineva se ocupase să îi trimită un mesaj clar. A privit farfuria câteva secunde, apoi a luat o bucată de pâine din traistă și s-a așezat pe un scaun, mâncând în tăcere. Nu a spus nimănui nimic. Nu a întrebat cine lăsase mâncarea în acea stare. Pentru ea, umilințele nu erau obstacole, ci confirmări că e pe drumul cel bun. Emil, în schimb, nu era orb la ceea ce se petrecea. Deși angajații își ascundeau bine reacțiile în prezența lui, simțea tensiunea crescândă. Într-o zi, în timp ce verifica grajdul, l-a surprins pe unul dintre lucrători, râzând cu poftă alături de alții, povestind o întâmplare fictivă despre o femeie apace care s-ar fi rătăcit în pădure pentru că n-a știut să citească semnele. De îndată ce l-au văzut, apropiindu-se, râsetele s-au oprit. „Ce e așa amuzant?" întrebă Emil cu o voce rece. „Nimic important, domnule, doar o poveste. Data viitoare, când râdeți de cineva care muncește mai mult decât voi, asigurați-vă că ați terminat ce aveți de făcut," spuse Emil, fără să ridice tonul. Se întoarse și plecă, lăsându-i pe toți în tăcere. Era clar că începea să-și piardă răbdarea. Îi cunoscuse pe toți de ani de zile, dar nu tolera batjocura, cu atât mai puțin în formă ascunsă. În acea seară, femeia apace terminase de organizat dulapurile de lenjerie când Emil a intrat în camera de serviciu. Nu era ceva obișnuit. Ea se întoarse spre el, pregătită să-l salute, dar el vorbi înainte. „Știu ce se spune despre tine și știu și cine o spune." Ea nu zise nimic, doar îl privi în ochi, cu acea privire calmă, fără teamă, pe care Emil o recunoștea deja. „Vreau să știi că nu ești singură aici. Ai fost angajată pentru ceea ce faci, nu pentru cine ești după nume, și asta e suficient pentru mine." Ea înclină ușor capul, iar în acea încuviințare se afla tot respectul pe care nu-l primise de la alții. Emil plecă imediat, fără alte explicații. Nu era omul vorbelor lungi, dar prin acel gest scurt dăduse semnalul că știa ce se întâmplă și că nu avea de gând să lase lucrurile să continue așa. În zilele ce urmau, tensiunea nu dispăru, dar se estompă. Oamenii începură să se abțină de la comentarii, nu pentru că deveniseră mai toleranți, ci pentru că simțeau că nu mai sunt lăsați să acționeze nestingheriți. Prezența femeii apace nu mai era doar un act de rebeliune, devenise o realitate protejată de autoritatea fermierului. Și încet, încet, tăcerea luă locul glumelor. Dar în tăcerea aceea se pregătea o schimbare pe care nimeni nu o anticipase. În zorii unei alte dimineți, când soarele abia mijea pe cer și întreaga fermă încă dormita în liniștea dimineții, femeia apace era deja trează. Își spălase fața cu apa rece din pârâu, își strânsese părul într-o codiță simplă și își legase șorțul în jurul taliei. Nu avea ceas, dar timpul părea să-i fie gravat în sânge, ca și cum bătaia inimii sale se sincronizase perfect cu trezirea pământului. În ultimele săptămâni, rutina devenise parte din ea. Ziua începea mereu la aceeași oră, iar munca nu era niciodată grea pentru cine nu căuta scurtături. Curățenia casei, organizarea cămărilor, pregătirea spațiilor pentru musafiri, spălatul rufelor, toate le făcea cu o meticulozitate ce părea născută dintr-o altă epocă. Nu făcea zgomot, nu căuta aprobare, nu aștepta laude. Dacă cineva i-ar fi urmărit întreaga zi, ar fi văzut o prezență care se mișca precum umbra unei ramuri, constantă, fermă, dar liniștită. Oamenii încă o priveau cu o urmă de rezervă. Unii se obișnuiseră cu prezența ei, alții continuau să o evite. Dar nimeni nu mai putea contesta rezultatele muncii sale. În fiecare colț al casei se simțea o ordine nouă.
Ferestrele străluceau, podelele scârțâiau mai rar, obiectele își găsiseră un loc logic, ușor de urmărit. Chiar și vesela, care înainte era adesea lăsată neîngrijită după mese, strălucea acum în rafturi, așezată după formă și utilitate. Într-o zi, Emil coborâse pe neașteptate în pivnița unde femeia organizase proviziile pentru iarnă. Găsise acolo etichete scrise de mână, cârlige întărite, borcane acoperite cu pânză curată, rafturi întărite cu bucăți de lemn bine montate. Nu spusese nimic, dar când revenise în biroul său, rămăsese câteva minute privind pe fereastră, cu gândurile pierdute. Era ceva în acea tăcere a ei care îl făcea să reflecteze mai mult decât toate vorbele primite de-a lungul anilor. Cei mai vechi angajați ai fermei observaseră și ei o schimbare subtilă. Nu doar în eficiența muncii, ci în atmosfera casei. Tăcerea femeii nu era apăsătoare, ci aducea un fel de calm inexplicabil. Chiar și zilele cele mai aglomerate păreau să curgă altfel când ea era în preajmă. Nu ridica niciodată tonul, nu arunca reproșuri, nu se plângea. Dacă greșea ceva, îndrepta în tăcere. Dacă primea instrucțiuni, le urma fără întrebări inutile. Dacă era tratată cu răceală, răspundea cu respect. Într-o seară, când muncitorii terminau treaba la hambar, o fetiță de vreo 8 ani, fiica unui angajat, se rătăcise prin curte. Femeia apace o găsise în apropierea grajdului, singură, cu ochii plini de lacrimi. Nu spusese nimic, doar îngenunchease lângă ea și întinsese mâna. Copila o privise cu ezitare, dar când văzuse blândețea din ochii femeii, își pusese mâna mică în cea a ei. Fără să vorbească, o condusese înapoi la tatăl ei. Apoi plecase, fără să aștepte mulțumiri. În zilele ce au urmat, fetița se uita mereu după ea. Îi lăsase o floare lângă ușa camerei de serviciu. Femeia o găsise dimineața, o luase cu grijă și o pusese într-un pahar cu apă. Nu o arătase nimănui, dar o așezase pe masa de lucru, acolo unde o putea vedea. Era un gest mic, dar în tăcerea vieții ei, asemenea gesturi aveau greutate. O altă zi, pe când soarele cobora încet spre linia orizontului, o găsi stând în colțul curții interioare, reparând un coș vechi de răchită. Nu fusese rugată să o facă, dar observase că era crăpat și îl luase ca pe o datorie. Cu un cuțit mic și câteva tulpini de salcie, împletea cu migală, atentă la fiecare detaliu. Emil o observase de la fereastră. Nu se apropie. Doar rămase câteva clipe privind-o, fascinat de felul în care lucra fără să caute priviri, fără să ceară vreodată să fie văzută. Noaptea, când toți ceilalți se retrăgeau în camerele lor, femeia apace mergea pe jos până la coliba improvizată de la marginea drumului. Refuzase cu delicatețe oferta de a dormi în incinta casei, invocând motive personale. Acolo, sub cerul liber, aprindea un foc mic, își întindea păturile și privea cerul. Nu era o viață ușoară, dar era una pe care și-o construise singură, fără compromisuri. Într-o noapte mai friguroasă, Emil ieșise pe terasă și privise spre dealul unde știa că femeia se retrage. Văzuse licărul slab al focului. Pentru o clipă, simțise un fel de neliniște, un gând care îl tulburase. Cum poate cineva să muncească cu atâta dăruire și să accepte să trăiască atât de simplu, fără să ceară mai mult? Dar răspunsul era chiar în prezența ei. Nu cerea mai mult pentru că nu căuta confort, căuta respect. Și acel respect începea să se construiască zi după zi, prin fiecare gest, prin fiecare sarcină îndeplinită fără greș. Chiar și cei care o vorbiseră de rău începeau să-și reconsidere poziția. Unii nu o spuneau cu voce tare, dar începuseră să-i urmeze exemplul, să se miște mai repede, să-și facă treaba mai bine. Era un efect ciudat, pe care nimeni nu-l anticipase. O femeie care venise din disprețul general ajunsese să schimbe ritmul unei întregi ferme doar prin felul în care lucra, fără să impună, fără să critique, fără să predice. Devotamentul ei era tăcut, dar vizibil. Nu vorbea despre etică, dar o întruchipa. Nu cerea dreptate, dar o trăia. Și în acel echilibru rar între mândrie și umilință, devenise ceva mai mult decât o angajată. Devenise un exemplu. Chiar dacă unii încă refuzau să o recunoască, simțeau în sinea lor că începuseră să o respecte. Iar Emil, în tăcerea sa caracteristică, știa deja. Fără să o spună, fără să-i promită nimic,
Începuse să o privească altfel, ca pe cineva care, fără să ceară nimic, schimbase totul. Timpul trecea fără grabă, dar nu fără rost. În fermă, zilele se succedau asemenea valurilor care lovesc malul, previzibile, dar niciodată identice. De la o săptămână la alta, fără ca cineva să remarce un moment anume, percepția despre femeia apace începu să se schimbe. Nu se produsese un miracol, nici nu fusese rostit vreun discurs convingător. Schimbarea apăruse exact așa cum apăruse și ea în viața lor, în tăcere, dar cu o forță care nu putea fi ignorată. Inițial, oamenii au încetat să mai comenteze. Apoi au început să o observe cu mai puțină neîncredere. Urmărind-o zilnic, lucrătorii și servitorii din casă nu mai puteau nega evidența. În tot ce făcea, femeia apace dădea dovadă de o rigoare pe care puțini dintre ei o aveau. Ceea ce înainte fusese privit cu suspiciune, liniștea ei, privirea dreaptă, mersul hotărât, devenea acum semn de încredere. O femeie care o vorbise de rău în bucătărie, ironizând-o în fața altora, fusese într-o zi martora unei scene care o făcu să tacă. Căzuse un ulcior greu cu apă, vărsând tot conținutul pe podeaua proaspăt curățată. În mod normal, vina ar fi fost aruncată pe umerii altcuiva sau incidentul ar fi provocat certuri între angajați. Dar femeia apace, aflată în apropiere, nu făcuse decât să se aplece, să aducă o cârpă și să curețe totul fără o vorbă. Nu întrebase cine fusese de vină, nu ridicase tonul, nu se plânsese. A rezolvat problema și a continuat munca. În aceeași seară, femeia care asistase la întreaga scenă s-a apropiat de ea și, pentru prima dată, i-a întins o bucată de pâine caldă, proaspăt scoasă din cuptor. Am făcut prea multă. Ia, dacă vrei, spusese, evitând să o privească în ochi. Femeia apace luase bucata de pâine cu gesturi reținute, dar în privirea ei apăruse o sclipire care nu era de bucurie, ci de recunoaștere. În felul ei tăcut, fusese acceptată. Nu cu aplauze, nu cu promisiuni, ci cu o bucată de pâine împărțită într-un gest de solidaritate sinceră. Pe câmp, bărbații care înainte o ignorau începuseră să-i ceară părerea. Nu despre lucruri importante, ci despre cele practice. Cum reușea să păstreze magazia atât de bine organizată, cum reușea să curețe atâtea camere fără să se plângă de dureri, cum își amintea ordinea rafturilor fără să noteze nimic. Răspunsurile ei erau simple, scurte, dar precise. Nu vorbea mai mult decât era nevoie. Nu dădea lecții, ci doar împărtășea metodele ei atunci când era întrebată. Emil observa toate aceste schimbări fără să intervină. De la fereastra biroului său, vedea cum oamenii o tratau altfel. Nu o numeau pe nume, dar nu o mai ignorau. În curte, muncitorii nu mai făceau glume când ea trecea. În bucătărie, tonul scăzuse. În hambare, ordinea impusă de ea devenise un standard de urmat. Fără să ceară nimic, femeia apace schimbase ritmul fermei. Nu ca un conducător, ci ca un exemplu. Într-o zi, când oaspeți din alt sat veniseră pentru o întâlnire cu Emil, casa fusese pregătită în mod impecabil. Femeia apace fusese responsabilă de primirea acestora. Nimeni nu îi spusese să o facă, dar văzuse că ceilalți erau ocupați și preluase sarcina cu discreție. Când musafirii au plecat, unul dintre ei îl întrebase pe Emil cine era femeia aceea atât de eficientă. Nu pare de-a locului, dar se vede că știe ce face, spusese bărbatul, fără să-și ascundă aprecierea. Emil se mulțumise cu un răspuns scurt. E cineva de încredere. Și era adevărat. Devenise un punct fix într-o lume în care toți ceilalți oscilau între griji, invidii sau temeri. În jurul ei se crease un spațiu de liniște, de organizare și de rigoare. Nu ridicase ziduri, nu își impusese reguli, doar muncise așa cum știa, fără compromisuri, fără prefăcătorii, fără așteptări de răsplată. Acea schimbare nu fusese rapidă, dar tocmai de aceea era stabilă. Oamenii nu mai vedeau doar sângele ei apace. Începuseră să vadă omul. Vedeau femeia care nu lipsise nicio zi, care nu întârziase niciodată, care nu se plânsese niciodată, care, chiar și când era obosită, continua cu acea tăcere demnă, fără să ceară sprijin, care învățase limba lor, obiceiurile lor, dar nu își pierduse identitatea. Într-o seară, un băiat din personalul grajdului a venit la ea cu o problemă. O unealtă de prins vitele fusese pierdută, iar el urma să fie certat. Femeia nu a zis nimic.
A mers cu el în hambar, a căutat împreună cu el ore întregi și în cele din urmă a găsit obiectul rătăcit printre sacii de fân. Nu a povestit nimănui ce făcuse. Băiatul însă începuse de atunci să o salute cu un bună seara, sincer, lucru pe care nu îl mai făcuse până atunci. Emil, privind toate acestea, înțelegea că nu mai era vorba doar de muncă. Începea să simtă că acea femeie venită din afara tuturor așteptărilor devenise o parte vitală din echilibrul locului. Nu prin autoritate, ci prin prezență. Nu prin cuvinte, ci prin fapte. Nu ca o piesă dintr-un mecanism, ci ca liantul nevăzut dintre părțile lui. Și poate că tocmai această prezență începea să-i schimbe și lui percepția. Nu mai era doar o angajată. Era cineva care dovedise, fără cuvinte mari, că loialitatea, demnitatea și răbdarea pot repara răni vechi și pot deschide drumuri noi, chiar și într-un loc unde nu fusese chemată, chiar și printre oameni care nu o doriseră, poate mai ales acolo. Soarele se ridica din ce în ce mai târziu peste dealurile fermei, iar serile începeau să se instaleze mai repede, aducând cu ele o răcoare blândă și un sentiment de melancolie pe care doar toamna îl putea aduce. Schimbarea anotimpului nu era doar în aer sau în nuanța frunzelor, ci și în felul în care privirile se întâlneau mai des, în cum pașii se apropiau fără graba de altădată, în tăcerile împărtășite, care nu mai erau simple absențe ale cuvintelor, ci începuturi de înțelegeri. Femeia apace continua să lucreze cu aceeași disciplină. Totul în jurul ei era ordonat, curat, așezat cu o logică care părea naturală, dar dincolo de activitățile zilnice, începuse să apară ceva nou. O schimbare subtilă în dinamica dintre ea și Emil. Nu fusese nimic brusc, nimic spus. Nu erau declarații, ci doar momente. Într-o după-amiază, Emil trecuse pe lângă hambar și o văzuse adunând lemne uscate într-o ordine matematică, sortându-le după lungime, grosime și calitate. Se oprise fără să spună nimic, privind cum mișcările ei descriau un dans tăcut. Când ea l-a observat, nu s-a speriat, nu s-a înroșit. L-a privit drept în ochi și a spus simplu: "Peste 2 săptămâni începe frigul adevărat. Dacă lemnele nu sunt pregătite până atunci, oamenii vor începe să ardă ce le pică în mână și o să irosim lemnul bun." Emil încuviințase din cap, fără să adauge nimic. Dar în mintea lui, vocea ei răsunase mai puternic decât multe dintre sfaturile primite de-a lungul anilor. În spatele acelui comentariu se ascundea înțelepciunea vieții trăite în natură, cunoașterea pământului, ritmul anotimpurilor. De atunci, începuseră să se intersecteze mai des. Nu era vorba de întâlniri căutate, ci de prezențe care nu se mai evitau. Emil, care odinioară se retrăgea imediat în biroul său după ce inspecta ferma, rămânea acum câteva clipe în curte dacă o vedea lucrând. Îi punea întrebări despre cum organizase magazia, cum alege lemnele pentru sobă sau cum reușea să păstreze murăturile fără ca acestea să prindă mucegai. Ea răspundea cu voce calmă, fără să încerce să se facă remarcată. Nici nu părea să-și dea seama că atenția lui devenea din ce în ce mai constantă. Într-o seară, pe când lumina lămpii se reflecta în geamurile casei mari, iar restul personalului se retrăsese, Emil se afla în bibliotecă. Pe birou, deschisă, zăcea o carte despre tehnici agricole străvechi. Nu o mai citise de mult. Gândurile îi fugeau spre momentul din acea zi în care o văzuse pe femeia apace vorbind cu fetița mică a unei servitoare. Fata plânsese pentru că îi murise un pui de pisică. Iar femeia apace, în loc să o consoleze cu cuvinte, îi spusese o poveste despre o păsărică rănită care, după ce fusese îngrijită, își luase zborul și nu se mai întorsese niciodată. Nu era o poveste de copil, era una adevărată, dar spusă cu atâta blândețe încât copilul se oprise din plâns. Acea scenă îi rămăsese lui Emil în minte, nu pentru că era impresionantă, ci pentru că spunea totul despre cine era acea femeie, cineva care înțelegea durerea, dar nu o dramatiza, care trăise multă pierdere, dar nu se lăsa definită de ea, cineva care aducea alinare fără a o cere. În dimineața următoare, Emil o găsi în grădina din spatele casei, unde smulgea buruieni. Se apropie fără să o anunțe, iar când ea îl observă, își șterse mâinile pe șorț, pregătită să asculte instrucțiuni. "Ai plantat ceva?" întrebă el. "Nu, dar pământul e bun. Dacă îl curățăm acum, putem semăna legume pentru primăvară. Ai vreo sugestie?"
fasole, ceapă, salată. Nu au nevoie de mult, dar dau bine și sunt rezistente. Ai făcut asta și înainte? Da. Când eram copil, mama ne învăța să plantăm chiar și în cel mai mic petic de pământ. Spunea că cine hrănește pământul cu respect, va fi hrănit la rândul lui. Emil zâmbi ușor pentru prima dată în prezența ei. Îți seamănă. Nici tu nu ceri mult, dar oferi din plin. Ea nu spuse nimic, dar zâmbi pentru o fracțiune de secundă. Fusese un schimb simplu, dar în el se afla un strat profund de încredere. Nu mai era doar angajatul și angajatorul. Erau două ființe umane care începuseră să se vadă cu adevărat. În zilele următoare, Emil își făcu un obicei din a trece pe la ea în timpul muncii. Uneori doar pentru a întreba un lucru, alteori pentru a asculta o frază sau două despre ceea ce făcea. Conversațiile rămâneau scurte, dar deveniseră constante. Era o apropiere fără graba relațiilor moderne, fără flirturi, fără aluzii, fără nevoia de a defini. Doar o legătură tăcută, dar autentică. Într-o seară mai rece decât celelalte, Emil o surprinse pe terasa din spate privind cerul. El ieșise să aducă o pătură pentru câinele de la grajd. Când o văzu, se opri. "Ești bine?" întrebă. "Cerul e mai clar decât de obicei. Asta înseamnă că vine frigul," răspunse ea. "Să nu dormi în colibă în noaptea asta. Avem loc aici, în casa mare. Camera din est nu e folosită." Ea îl privi o clipă, dar nu cu îndoială. Era mai degrabă surprinsă de tonul lui. Nu fusese o ofertă protectoare. Fusese o propunere de egal. A înclinat capul, apoi a spus simplu: "Dacă nu e deranj, accept." Emil încuvință, apoi intră în casă. În acea noapte, femeia apace dormi pentru prima dată într-o cameră încălzită, cu așternuturi curate. Nu era răsfăț, era respect, iar acel gest avea să marcheze o nouă etapă în apropierea dintre ei. Nu prin cuvinte, nu prin gesturi dramatice, ci prin firescul unui început sincer. Trecuseră câteva săptămâni de când femeia apace dormea în camera de est a casei mari. Deși simplă, cu pereți albi și mobilier puțin, încăperea devenise pentru ea un spațiu de liniște pe care nu-l mai avusese de mult. Seară de seară își așeza lucrurile cu grijă, stingea lampa de vreme și rămânea câteva clipe privind pe fereastră spre dealurile care străjuiau ferma. Nu visa la nimic extraordinar, nu făcea planuri. Se bucură de faptul că, pentru prima dată, nu mai trebuia să-și adune păturile din colibă, să se teamă de frig sau de ploaie. Oamenii o priveau acum altfel, iar Emil, fără să spună prea mult, continua să-i arate prin gesturi mici și discrete că încrederea lui era sinceră. Dar dincolo de recunoaștere începuse să se întâmple ceva mai profund. Fără să-și fi propus, fără să o caute, între ea și Emil se năștea un sentiment rar. Nu avea semne clare, nu era marcat de gesturi romantice sau de schimburi de priviri intense. Era un sentiment care se clădea din respect, din observație, din prezență constantă. Într-o zi, Emil o chemase să-l însoțească la inspecția unei porțiuni mai îndepărtate a terenului, o zonă care nu mai fusese folosită de ani buni, unde gardurile se ruinaseră, iar pășunile deveniseră sălbatice. Au mers împreună pe jos, în tăcere, fiecare cu gândurile lui. Din când în când, el îi explica ce fusese acolo când era copil, cum tatăl lui cultiva porumb sau creștea porci. Ea asculta fără să întrerupă, dar în ochii ei se citea o atenție autentică. Nu doar politețe, ci dorința sinceră de a cunoaște istoria acelui loc. Când au ajuns în vârful unei coline, de unde se vedea întreaga fermă, Emil s-a oprit. "Aici veneam când aveam nevoie să gândesc. Tata spunea că fiecare om are nevoie de un loc al lui, unde să audă mai bine tăcerea. Și tu ai rămas aici, între pământuri, între muncă și liniște," spuse ea. "Tu ai fugit de ceva?" "Nu. M-am retras. Nu toți care pleacă fug. Uneori te îndepărtezi ca să te regăsești." Cuvintele ei îl atinseseră într-un mod pe care nu-l anticipase. Nu mai era o simplă conversație între angajator și angajată. Era un schimb de vulnerabilități. Emil nu era genul care să se deschidă ușor, dar în prezența ei se simțea mai puțin apăsat de masca sobrietății. Îi plăcea că nu-l întreba nimic personal, dar nici nu-l trata cu frică sau cu supunere. Era acolo lângă el ca un egal. Și această egalitate în tăcere era cel mai valoros lucru pe care îl trăise de mult timp. După acea zi, drumurile lor se încrucișau din ce în ce mai natural.
La masă, el începuse să o invite să mănânce cu personalul din casă. Deși la început ezitase, femeia apace acceptase, fără să ceară tratament special. Se așeza la capătul mesei, mânca încet, fără să atragă atenția, dar prezența ei modifica totul. Cei care înainte râdeau pe seama ei acum o întrebau despre metodele de conservare, despre cum citește vremea după mirosul pământului, despre cum alungă dăunătorii cu plante locale. Ea răspundea cu modestie, dar și cu siguranță. Într-o seară, Emil coborâse mai târziu la cină. Toți terminaseră deja, iar ea curăța masa. S-a oferit să-i aducă mâncarea, dar el a refuzat politicos. Ai mâncat? Da, mai devreme. Atunci stai cu mine, doar pentru companie. Ea s-a așezat, iar el a început să mănânce în tăcere. Nu era o tăcere apăsătoare, ci una împărtășită, care nu cerea cuvinte. La final i-a spus: îmi place liniștea de când ești aici. Nu e liniștea aceea care doare, e liniștea care alină. Femeia nu a răspuns imediat, dar ochii ei se înmuiaseră. E liniștea în care poți respira. Și asta e rar. Zi după zi, apropierea dintre ei nu a urmat regulile obișnuite ale unei relații. Nu existau promisiuni, nu existau gesturi evidente. Erau doar două suflete care se recunoșteau în munca împărtășită, în tăcerile comune, în respectul reciproc. Când unul dintre câinii fermei s-a îmbolnăvit, ea l-a îngrijit fără ca cineva să-i ceară. Emil a observat cum stătea noaptea lângă animal, punându-i comprese, hrănindu-l cu mâna, murmurând cântece vechi. Iar când câinele s-a însănătoșit, Emil i-a spus doar: n-ai doar mâini bune pentru muncă, ai și suflet de vindecător. Într-o altă zi, când vântul bătea cu putere, femeia adunase toate hainele întinse în curte. Emil venise în fugă să le strângă, dar le găsise deja pliate pe masa din salon. Îți mulțumesc, îi spusese. Nu faci un gest bun doar când cineva vede, răspunsese ea. Acea frază îi se lipise de minte. Era esența a tot ce fusese ea pentru acea fermă. O prezență care nu cerea aplauze, dar transforma totul în bine. La scurt timp după aceea, într-o dimineață în care lucrau împreună la repararea unui gard, Emil se oprise brusc și îi spusese privindu-o în ochi: e ceva ce se întâmplă între noi. Nu știu cum să-i spun, dar știu că nu e doar admirație. E ceva ce crește încet, dar sigur. Femeia apace nu se îndepărtase. Doar se uitase spre el și rostise calm: și eu simt, dar nu vreau să stric ce e bun cu grabă. Nici eu. Nu e grabă, e răbdare. Dar vreau să știi că e acolo și că o prețuiesc. Acele cuvinte n-au fost urmate de atingeri, nici de promisiuni. Dar după acel schimb, ceva se stabilise între ei. Erau doi oameni care își recunoșteau tăcut afecțiunea, care o lăsau să crească în ritmul propriu, fără să o forțeze, fără să o eticheteze. Era un sentiment adevărat, născut din încredere, din observație atentă, din respect sincer. Și pentru amândoi era prima dată când o astfel de apropiere nu părea nici înfricoșătoare, nici imposibilă, doar firească. Toamna se adâncise, iar peste ferma lui Emil coborâse o lumină galbenă, caldă și domoală, care transforma fiecare colț al pământului într-un tablou. Frunzele cădeau în cercuri tăcute, iar aerul mirosea a pământ reavăn și a lemn uscat. Ritmul muncii nu încetinea, dar în fiecare gest, în fiecare pas, se simțea o schimbare profundă. Nu doar în aer, ci în oameni, mai ales în el. Emil Stan nu mai era același bărbat retras, lipsit de expresie, tăcut până la tăiere. Devenise mai prezent. Privirea îi era mai caldă, pașii mai puțin apăsați. Și, fără să o spună cu glas tare, aproape toți cei din fermă începuseră să înțeleagă de unde venea acea schimbare. Relația dintre Emil și femeia apace nu era încă una oficializată, nici mărturisită deschis, dar devenise evidentă pentru oricine avea ochi să vadă. El se interesa de ce făcea ea în fiecare zi, nu ca un control, ci ca o grijă sinceră. Ea îl aștepta seara cu o cană de ceai cald, când vântul începea să bată prea tare. Nu erau gesturi teatrale, nu existau atingeri nepotrivite, doar o prezență constantă, un firesc între doi oameni care, în tăcerea lucrurilor mărunte, își construiseră o apropiere solidă. Unii angajați începuseră să discute între ei despre această legătură. Nu toți erau de acord. Unii considerau că Emil risca să-și compromită numele. Alții, dimpotrivă, recunoșteau în femeia apace nu doar o muncitoare exemplară,
ci un suflet care schimbase, încet și fără scandal, însăși esența locului. În sat însă lucrurile stăteau altfel. Vorbele ajunseseră deja până la ultimele ulițe, că Emil Stan, bogatul fără soție, se apropiase de o femeie de alt neam, că acea femeie nu era nici de-a lor, nici măcar creștină, că era o apace dintr-un neam pe care unii îl vedeau cu ochii încărcați de povești și prejudecăți vechi. Zvonurile crescuseră și, inevitabil, ajunseseră și la urechile lui Emil. Într-o duminică dimineață, în piața mică din sat, fusese oprit de preotul local, un bărbat în vârstă, respectat, dar influențat de opiniile bătrânilor. Fiule, ești un om cu greutate în această comunitate. Lumea te ascultă. Să nu uiți că fiecare alegere pe care o faci e un semnal pentru ceilalți. Ce semnal vrei să trimit, părinte? Să nu te abați de la ceea ce e bun pentru sat. Oamenii vorbesc și nu toți sunt pregătiți să accepte o femeie ca ea. Emil nu răspunsese atunci. Își scosese pălăria în semn de respect, rostise un simplu înțeleg și plecase. Dar în el cuvintele acelea declanșaseră o decizie, una pe care o simțea deja coaptă de mult timp, dar care până atunci nu găsise contextul potrivit pentru a fi rostită. În acea seară a cerut să se adune întregul personal în sala de mese. Era ceva neobișnuit. De regulă, Emil nu convoca oameni decât pentru anunțuri administrative. De data aceasta însă, tonul era diferit. Toți veniseră curioși. Unii stăteau drepți, alții își frământau mâinile. Femeia apace se așezase într-un colț, ca de obicei, gata să asculte, nu să fie în centrul atenției. Emil intrase cu pași hotărâți și, fără să ridice vocea, începuse să vorbească. De când am moștenit această fermă, am făcut totul ca să păstrez ce e drept și corect. Nu am luat decizii pe baza părerilor altora, ci pe baza lucrurilor dovedite. Așa am ales și oamenii care lucrează aici. Nu după nume, nu după sânge, ci după ce fac. Și astăzi vreau să fiți toți martori ai unei alegeri. A făcut o pauză scurtă, apoi s-a întors cu privirea spre femeia apace. Tăcerea din sală devenise de nepătruns. Femeia care stă acolo în colț a fost întâi respinsă, apoi privită cu suspiciune, apoi tolerată. Astăzi însă nu mai poate fi privită ca o simplă angajată. Ea e omul în care am cea mai mare încredere. Și nu doar pentru cum muncește, ci pentru cum privește lumea, pentru ce tărie are, pentru cum respectă, pentru cum i-a schimbat pe cei din jur fără să spună un cuvânt în plus. Toți ochii erau acum îndreptați spre femeia apace, care nu se ridicase, dar al cărei chip devenise serios și liniștit. Nu mai e un secret că ne apropiem, dar nu mai vreau să fie niciun zvon. Vreau ca fiecare om de aici, fiecare din sat, să știe că alegerea mea e clară și asumată. Ea nu mai e doar o muncitoare în casa mea, e parte din viața mea și, cu timpul, va fi și mai mult. Un murmur s-a stârnit în sală. Unii priveau în jos, alții se uitau cu uimire. Dar nu era furie, nu era revoltă, era mai degrabă o reconfigurare interioară. Fiecare dintre cei prezenți începuse să înțeleagă că Emil spusese cu voce tare ceea ce ei, în tăcere, începuseră să accepte. După câteva clipe, unul dintre bătrânii din fermă, cel care lucra de cel mai mult timp acolo, s-a ridicat. Domnule Emil, dacă ea e alegerea dumitale, atunci înseamnă că ne-am înșelat când am judecat-o și dacă ne-a arătat că se poate munci cu suflet și că respectul nu are culoare atunci. Poate a venit vremea să ne deschidem și noi ochii. Rând pe rând, ceilalți au încuvințat. Nimeni nu a aplaudat, nimeni nu a ridicat glasul. Dar în acea tăcere, femeia apace simți că pentru prima oară nu mai era doar tolerată. Era recunoscută. După ce întâlnirea s-a încheiat, rămase singură în sala de mese, strângând cănile de ceai rămase pe masă. Emil se apropiase de ea. N-am făcut-o ca să te pun în fața tuturor. Am făcut-o pentru că nu vreau să ne ascundem. Ea se opri din ce făcea și îl privi. Nu spuse nimic, dar în ochii ei era o lumină caldă, o recunoștință tăcută, dar adâncă. Pentru ea, acel gest nu fusese doar un act de curaj. Fusese o recunoaștere a valorii sale ca om, o alegere publică într-o lume care până de curând îi refuzase până și privirea dreaptă. Iar Emil, privind-o, înțelese că ceea ce făcuse nu era doar o declarație.
Era începutul unui drum comun, un drum fără rușine, fără ezitări, fără teamă. Un drum în care ea nu mai mergea singură. Iarna coborâse încet peste dealurile fermei, aducând cu ea o tăcere groasă, albă, care învelea pământul ca un plet gros. Zăpada acoperea potecile, iar acoperișurile erau înveșmântate într-o mantie de gheață. Păsările se retrăseseră, iar focul devenise centrul fiecărei încăperi. În mijlocul acestei liniști înghețate, viața la fermă continuă cu aceeași disciplină, dar într-un ritm mai lent, mai adânc. Muncitorii tăiau lemne, îngrijeau animalele, reparau uneltele pentru primăvară. Dar ceva era diferit, chiar și în mirosul fumului de lemn ars sau în felul în care oamenii se întâlneau dimineața în curte. Era un nou respect care plutea în aer, o nouă armonie între cei care, cu luni în urmă, abia se suportau. În centrul acestei transformări stătea femeia Apache. Nu mai era doar o prezență discretă în fundal, era acum un reper. Oamenii o căutau pentru sfaturi, se încredeau în judecata ei, îi cereau părerea când ceva nu mergea. Învățaseră, fără să își dea seama, să o respecte pentru ceea ce era, o femeie care își câștigase locul nu prin vorbă, ci prin fapte, nu prin apartenență, ci prin caracter. Într-o dimineață cu ger tăios, în timp ce pregătea aluatul pentru pâinea zilei, femeia Apache a fost chemată în biroul lui Emil. Nu era prima oară, dar de data aceasta tonul fusese diferit, mai personal. Când a intrat, l-a găsit privind pe fereastră, cu mâinile în buzunarele hainei groase. Când s-a întors, chipul lui avea o seriozitate caldă. Mi-a venit o scrisoare de la oraș. Vor să cumpere o parte din terenurile noastre pentru o nouă linie de cale ferată. Ar fi o afacere bună, dar nu sunt sigur că vreau să dau ceea ce am moștenit. Ea nu a spus nimic. Știa că Emil nu căuta un răspuns, ci o prezență care să-i înțeleagă frământarea. Dar m-am gândit, poate e timpul să ne gândim împreună, nu doar la pământ, ci la ce construim aici, la ce urmează. A făcut o pauză, apoi a continuat. Vreau să-ți spun ceva, nu cu gândul la un moment, ci la o viață întreagă. Vreau să-mi petrec viitorul cu tine. Nu pentru că ai muncit bine, nu pentru că oamenii te respectă, ci pentru că lângă tine simt că lumea poate fi mai simplă, mai dreaptă, mai adevărată. Femeia Apache nu s-a grăbit să răspundă. S-a apropiat de masă, a așezat mâinile pe spătarul unui scaun și l-a privit. În ochii ei nu era surprindere, nici agitație. Era o liniște adâncă, aceea a cuiva care trăise destule încât să nu mai caute vorbe mari, ci doar adevăruri tăcute. Și eu vreau asta, nu pentru că am fost aleasă, ci pentru că aici, în sfârșit, nu mai sunt doar cineva care trebuie să dovedească. Sunt cineva care este văzut. În acea zi, fără inele, fără ceremonii, fără martori, ei doi au ales să-și unească destinele. Nu au organizat o nuntă, dar la cină, când Emil a spus, fără ocolișuri, că femeia Apache nu mai este doar parte din fermă, ci parte din viața lui, toți au înțeles că o nouă etapă începuse. Reacțiile au fost tăcute, dar pline de încuviințare. Unii zâmbeau discret, alții dădeau din cap în semn de respect. Nimeni nu mai contesta nimic. Liniștea cu care fusese spus totul era mai puternică decât orice declarație. Cu timpul, lucrurile au continuat să se așeze. Femeia Apache nu și-a schimbat obiceiurile. Muncea în fiecare zi, se trezea de vreme, organiza casa, îngrija grădina, dar avea acum și grijă de Emil, așa cum el avea grijă de ea. Împărțeau mesele, deciziile, planurile. Începuseră să planteze pomi fructiferi în locul unde fusese cândva coliba ei. Era un simbol al începutului. Din acel pământ, cândva refuzat pentru ea, ieșeau acum rădăcini noi. Nu doar ale pomilor, ci ale unei vieți construite cu răbdare și curaj. Fetița servitoarei, acum ceva mai mare, venea adesea să o viziteze. Învățase de la femeia Apache cum să coasă, cum să citească stelele, cum să asculte vântul. Era primul semn că moștenirea ei, tăcută, dar plină de sens, începea să se transmită mai departe. Nu prin sânge, ci prin exemplu. Oamenii din sat, care la început se fereau de drumurile ce duceau la fermă, începuseră să vină cu respect. Unii cereau sfaturi, alții voiau să cumpere produse, alții pur și simplu voiau să vadă cu ochii lor cum o femeie dintr-un neam disprețuit devenise stăpână în propria viață, fără să încalce pe nimeni,
fără să ceară nimic în plus. Fermierul care odinioară nu vorbea cu nimeni din sat, ajunsese acum să fie privit ca un om al dreptății, iar femeia de lângă el era dovada vie că un om nu este ceea ce alții spun despre el, ci ceea ce face cu mâinile și cu inima sa. Timpul trecu, dar respectul rămase. Iar iubirea aceea construită încet, din tăceri și muncă, din priviri sincere și decizii asumate, nu se stinse. Crescu, în fiecare zi mai simplă, dar mai adâncă. Pentru că uneori, un singur om care alege să vadă dincolo de prejudecăți poate schimba un destin întreg. Și astfel, femeia apace, care odinioară nu avea voie nici măcar să treacă pragul unei case, ajunsese să aibă un loc în care era nu doar primită, ci prețuită. Un loc unde nu mai trebuia să demonstreze nimic. Un loc pe care îl putea numi pentru prima dată acasă.